căsuță, bă. Îs cu mașina aia? Da. Îs pe mine. Ajutați-mă, bă, ajutați-mă! Bă, da, mai sunt, am crezut că numai el, bă, ești... Oh. Unde ești, Somi? Coaie, Coaie, ajutați-mă! coaie. Ajutați-mă, ajutați-mă, ajutați-mă! Bă, erau 5 pe mine, coaie. Hai de pula mea, hai de pula mea, că sunt, hai de pula mea, hai de pula mea. Hai că eu vin din spate, mă bag cu Jason. Hai până când sat, că eu mor acum ultima oră. Ne lași low și tu eu mor, hai. Ce brăcă ești, am capat? Pârcă, hai, bă. Bă, Hank, unde ești? Hank, go! Îl bag, am bătut pe Jason, unde ești? Unde Unde ești, ești bă? tu? La Corleone. Hai că sunt și aici, dar nu te A, văd. uite-l pe Gogo. Uite, l-am văzut pe unul pe casa aici în stânga. Vino după mine, uite cum aleargă. De asta cred că e de-a nostru. Nu cred. Ba da, E Urago. e prostul de Urago. Sunt între case, băieții. Lasă, vino între case. Doamne, coaie, nu cred.